aflu astăzi aici, alături de Constantin Lomaca, cu ocazia unei zile speciale, și anume cu ocazia Zilei Învățătorului sau a Ziua Profesorului. Numele meu este Simona David Cris Bășanu. Eu astăzi voi purta așa pălăria mea de activist în educație, fiind implicată de 10 ani în proiecte prin care am încercat să pun în evidență ceea ce funcționează, fie la nivel de școală, fie la nivel de sistem. Și mă bucur că astăzi sunt alături de Constantin, care vine cu o experiență internațională de profesor, și nu doar de profesor, ci și din alte pălării pe care le poartă, astfel încât vom reuși să facem o trecere așa de la trecut prin prezent spre viitor, să vedem din ce unghiuri putem să ne uităm la această meserie de profesor astăzi. Constantin, te rog să ne spui câteva cuvinte despre tine. Bună! Și bună ziua, bună seara ascultătorilor, depinde când se vă uita la program. Profesie, după mine, e adevărat că să acoperi unul cu altul, profesie, profesor, se întâmplă, dar este o profesie. De a fi zi de zi cu copiii, cu elevii la școală și de a încerca să-i ajut să își dezvolte personalitatea și pe lângă învățarea materiilor și așa mai departe, să-și dezvolte caracterul. Cu speranța, cu dorința ca să poată deveni cetățeni ai comunității, ai societății, ai țării, care să poată lua decizii corecte spre binele lor în primul rând și spre binele comunității și a societății în al doilea rând. Asta e speranța noastră de toate zilele. Da, deci cu gândul ăsta, cred că toți sau majoritatea pe care îi știu și care suntem la catedră de ani de zile și chiar cei care abia au început, ca cu asta încep și sper să rămâi cu asta și după ani de zile de contact cu copiii. Poți să ne spui câteva cuvinte despre experiența ta internațională pentru cei care poate nu au avut prilejul să te asculte până acum? Eu am plecat din România în 1991 și am făcut curs post-universitar de psihopedagogie în Australia și m-am calificat pe științe, în special chimie și biologie. Acum predau fizică, printre altele, și am predat din 95 încoace în continuu, zi de zi, la clasă, ore între 2-3 ore pe zi în zilele bune, până la 6-7 ore în zilele mai pline. Și am fost și director de curriculum în Australia, la una dintre școlile la care am lucrat, iar acum sunt în Germania. Această experiență în Germania este total internațională, pentru că avem un alt fel de curriculum, suntem un fel de apatrizi educaționali, dar nu chiar de capul nostru. Chiar ne vine și nouă inspecția, săptămâna viitoare avem și noi inspecție, altfel de inspecție decât cea pe care o știu mulți dintre cei care ne ascultă acum. Dar oricum, te controlează cineva și oriunde ai fi. Și în ultimii ani am avut legături și încă am cu multe școli, organizații și mai ales profesori din România pe diverse proiecte, pe diverse activități pe care le au la clasă. Și asta îmi dă foarte multă energie și speranță că se pot face multe. Aș vrea să începem cu partea așa de puțin de istoric, și anume ce sărbătorim noi de fapt astăzi, pe 5 iunie? În România, și asta e frumos, pentru că e o chestie românească, sărbătorim Ziua Învățătorului. Și a fost aleasă special și foarte bine, după toate criteriile și din orice unghi te uita, a fost alesă foarte bine, pentru că este ziua de naștere a lui Gheorghe Lazar, care a pus bazele, mai mult decât bazele, și începutul învățământul românesc în România dincoace de Carpați. El venind din Ardeal, după cum se știe, și altă societate, altă lume, trecând în partea cealaltă. Și a mers atât de bine. Apropo, poate mulți știu că Petrache Poenaru, de exemplu, a fost unul dintre elevii lui Gheorghe Lazar din prima generație, în început. Și atunci s-au pus bazele. Și atunci asta sărbătorim, o anumită reverență
către personalitatea lui, dar cu ocazia asta către toți învățătorii care lucrează zi de zi, de dimineață până după amiază și din nou seara, pentru și cu copiii. Da, acum aproape, de fapt, mai mult de 200 de ani, el a fost cel care a pus bazele primei școli românești din țara românească, român școală românească în sensul în care a început să se predea în limba română. Poate că noi luăm asta, ca fiind, așa, de-a gata astăzi și de la sine înțeles, dar nu a fost așa întotdeauna, ci înainte învățau la școli în limbi străine. Limba greacă era la vremea aceea în școlile unde învățau copiii celor care aveau posibilități, bogătașilor. Și practic Gheorghe Lazar a introdus limba română ca limbă de studiu, ceea ce iată că i-a pus pe cei, cum zicem noi astăzi, elevul în centru, nu? Că asta era, tot vorbim de acest lucru, să punem elevul pe primul loc. Cu asta, poate cu asta au început lucrurile în sensul acesta de a pune elevul pe primul loc, pentru că e important să vorbești limba elevului. Și astăzi vorbim limba română în școli, nu știu cât de mult vorbim pe aceeași limbă cu elevii, asta e de discutat. Da, vom putea să ne referim și la acest lucru. Cum era România la acel moment, pentru că, iată, ai această privire care acoperă mai multe continente și știu că te afli într-un loc special despre care te invit să ne spui câteva cuvinte apropo de legătura lui Gheorghe Lazar cu Europa. Așa. Da, Gheorghe Lazar fiind în Transilvania, ei erau mult mai europeni decât țara românească în timpul vieții lui. Pe de altă parte, vorbim de începutul secolului XIX, unde nu exista învățământ de masă. Cu atât mai mult, ceea ce a făcut el este inovator. Nici în restul Europei erau la începutul. Eu acum sunt în Germania. Eu sunt în Bremen acum, dar acum 2 zile am fost la Oldenburg, de unde este cel care a fondat pedagogia ca știință, Herbart. Și Herbart a trăit cam în același timp cu Gheorghe Lazar. Aici, în Germania, sistemele erau deja mai centralizate, dar nu atât de răspândite la nivelul oricărui copil, numai cei bogați aveau acces la educație, asta e clar. Abia începuseră în Elveția și puțin în Germania, prin Pestalozzi și Froebel, să aibă acces copiii săraci la educație. Asta i-a plăcut foarte mult și lui Herbart și a militat totdeauna pentru asta și a transmis lucrul ăsta și prin studenții lui. Printre studenții lui s-a aflat și un domn pe care îl chema Stoi, iar un alt student de-al lui Stoi, Wilhelm Rein, a fost îndrumătorul de proiect al lui Onisifor Ghibu. Onisifor Ghibu, care probabil toată lumea știe în România, mare patriot român, și Onisifor Ghibu, pe lângă altele, a și scris nu numai despre Herbart, dar și despre Gheorghe Lazar și importanța lui Gheorghe Lazar pentru învățământul românesc. Putem să punem acum cele 2 minute de la Oldenburg, care este un orășel nu departe de Bremen, unde s-a născut și a făcut școala gimnazială, cel puțin Herbart, părintele pedagogiei. Bună și bine v-am găsit! De aici, din Oldenburg, din Saxonia Inferioară din Germania, din apropierea statuiei lui Johann Friedrich Herbart, care a fost părintele pedagogiei moderne ca știință, derivată din filozofie, el fiind filozof. Herbart a lucrat ca profesor de filozofie la Universitatea din Königsberg după Immanuel Kant. Ca unul dintre cele mai importante contribuții atunci când s-a gândit să creeze pedagogia ca știință a fost, Herbart spunea, că este foarte important să creezi omul și să creezi în om partea morală și partea de caracter. Și scopul pedagogiei este etica. Iar calea către scop
este psihologia. Și obstacolele către atingerea scopului țin tot de psihologie. Pentru a face o mică legătură cu România, iată ce spunea Onisifor Ghibu despre Johann Friedrich Herwarth la 1900. Onisifor Ghibu făcuse doctoratul cu un student, altui student de-al lui Herwarth, făcuse doctoratul la Iena cu Wilhelm Rein. Iată ce spune această cărțulie Onisifor Ghibu despre Herwarth. Herwarth era o persoană care critica foarte des ingerința excesivă a statului în educație. Asta în Germania, la 1800 și ceva. Și spunea, în locul acestor planuri, care se impun de sus, Herwarth cere ca învățătorul să fie un om luminat, înzestrat cu o temeinică cultură generală și profesională și un om de caracter, căruia să îi se lase de plină libertate în întocmirea planurilor de învățare. Astfel de oameni liberi, apropo de profesor, da, vor face totdeauna mai mult ca robii literei, care sunt veșnici cu frica în sân de groaza inspecției, pentru satisfacția căreia își desfășoară singura muncă școală. Pedagogia oficială face grave greșeli când crede că regulamentele și planurile de învățământ pot fi în măsură de a înlocui adevărata cultură bazată pe libertate și pe devotament. Și încheie aici, cum să poată ieși de sub mâna unor învățători robi, oameni liberi. Mulțumesc că ai făcut acest filmuleț pentru noi și mai ales că ai ales acest fragment și chiar vreau să te întreb ce anume te-a determinat să alegi fragmentul respectiv. Apropo de unde e din această cărțulie, unde sunt câteva pagini despre câțiva educaționiști, dintre care și Herwarth și o să citesc un pic mai încolo despre Gheorghe Lazar. Faptul că se potrivește cu ce cred eu foarte mult despre educație. Cu cât profesorii la clasă au mai multă autonomie, libertate reală, asta nu exclude responsabilitatea. Ca să fim clar, înțelegi, că eu o să mai menționez asta parcurs. Nimic nu exclude responsabilitatea. Dar cu cât le acorzi mai multă libertate, cu cât le acorzi mai multă independență, cu atât pot crea lucruri mai interesante. Marea majoritate crede și acționează ca atare pentru binele copilului. Așa cum poate fiecare. Asta poate o să aduci tu vorba mai târziu cu vocația și profesia. Dar din cauza asta am ales în primul rând. Nici n-aveam prea mult de ales, ca să scris doar câteva 3-4 păginuțe despre asta, dar accentuează acest lucru de libertate și de independență. Să-i dai profesorului libertatea, să ai încredere în el, să pornești de la premisa că știe ce face și știe cum face. Dacă pornești de la premisa inversă, și asta poate o să mai discutăm și altă dată, atunci ai efectele destul de inverse. Omul va începe să se apere, n-ai încredere în el, de ce ar face și el mai mult și așa mai departe. Trebuie să ai încredere în om și în general cred că trebuie să ai încredere în oameni. Bineînțeles, până la probă contrarie. Dacă ar fi să ne gândim la culturile diverse prin care ai trecut și le-ai experimentat și le cunoști îndeaproape, cum se manifestă această încredere în diversele culturi și cum diferă ea, încrederea în profesor, dacă ar fi să comparăm cultura noastră în România cu ce se întâmplă în alte țări? O altă chestie, o să menționez și una pozitivă, unde cred că România stă un pic mai bine. Dar la încrederea în oameni, în primul rând, în lumea în care am întâlnit-o eu, ți se acordă totdeauna prezumția de nevinovăție la propriu. Deci nu vorbim acum în cadrul legal că te duci la tribunal. Deci, pur și simplu, dacă n-am venit la școală sau am fost bolnav, 99% din oameni o să spună, da, domnule, a fost bolnav. Nu o să suspecteze nimeni că eu m-am prefăcut că a fost bolnav să mă duc cu prieteni că a fost nu știu ce botez, nu știu ce minciună. Odată. A doua oară sau a treia oară, deja oamenii, bineînțeles, nu-ți mai acordă lucrul ăsta. Dar la orice chestie nu se gândesc, nu au instinctiv intenția de a te suspecta de ceva.
Și asta apare peste tot. Și nu numai relațiile unul la unul sau unul cu instituțiile. În Germania nu mai vorbesc încrederea în instituții, asta e imensă față de încrederea în instituții în România. Australia, unde am trăit eu, e undeva între, un pic mai sceptici. Dar germanii consideră, așa mare, generalizez și un pic, că instituțiile sunt niște organisme, sunt organice. Și atunci ele își aranjează viața lor proprie spre binele lor, iar binele lor de organism nu poate fi contrar binele nostru de organism ca societate. Și atunci nu-i suspectez că ar avea alte intenții. Din cauza asta este o încredere uriașă, mare în instituții. Revenind la clasă însă, mai ales în lumea anglă, dar și în Germania, în lumea contemporană, trebuie să-ți câștigi respectul. Nu mai vine atât de automat ca în trecut. Faptul că ești profesor și că intri la clasă nu-ți dă niciun atu moral. Poate-ți da unul profesional. Da, tu ești profesor, ei stau jos și așa mai departe și ridică mâna sau ce reguli introduci, dar nu-ți mai dă și un atu moral automat față de, pentru că e profesor, are și un caracter bun, pentru că e profesor, le va și ajuta și așa mai departe. Această parte trebuie să o câștigi. Și ca și eu, de aici, de ce ziceam că România este un pic mai bine, cred, în ciuda la ce apare. Și am și văzut ori în România. Mulți copii dau acest credit profesorului chiar mai mult decât aici. Și când zic aici, nu zic numai la școala mea, că eu poate sunt puțin privilegiat acum, că suntem într-o zonă mai bună financiar, dar la alte școli la care am lucrat. Deci ei îți dau încredere, dar te încearcă să vadă. Și după aceea, când s-au convins, îți acordă creditul și încrederea totală. Cred că România este mai mult invers câteodată. Deci ei îți dau încredere la început și pe urmă, chiar dacă te mai încearcă câte puțin, și procesul de a-ți pierde încrederea e mai lent, după mine, în România. Deci asta e o parte bună, încă se păstrează ceva din partea trecută. Mă uit cu ochii din afară. Știu că mulți români o să-mi spună, nu e așa, domnule, acum față de timpul nostru nu mai respectă nimeni pe profesor. Tot de acela respectă, mai că intri în clasă. Și acum mă refer nu a vorbi urât și așa mai departe, dar a fi un pic sceptic. Mă învață ceva sau nu mă învață ceva? Faptul că doar că el este profesor nu înseamnă că automat eu o să și învăț ceva. Sunt un pic sceptic. Nu înseamnă că automat el o să mă învețe pe mine ceva sau o să mă ajute ca eu să învăț într-un anumit fel. Și atunci sunt un pic mai sceptic și pun mai multe întrebări. Poate sunt mai enervant ca elev, dar le pun și e și normal. Iar ca profesor nu trebuie să pornești de la premiza că, și am auzit povești din astea și contemporane și asta e trist, că ai intrat cu catalog, că în România am înțeles că mai există catalog și acum. Și intri cu bucata aia de carton pătrat pe care îl ții la sub braț, care e ca și cum intri cu un pachet în gară. Și intri cu el în clasă și te simți mai important. Numai acea bucată de carton îți dă mai multă importanță. Și deci tu nu ai catalog cu care să intri în clasă? Nu, niciodată n-am văzut. Eu când lucrez de 30 de ani, nu știu, poate acum 50 de ani. Eu n-am întâlnit, deci nicăieri catalog. Bucata aia fizică pe catalog sau document oficial catalog. Bineînțeles, spune și noi notele calificativele undeva, suntem responsabili de ce am scris, unde am scris, dar nu, cataloge, nu, n-am văzut, nicăieri. Le puneți electronic sau și înainte de... Acum le punem electronic, le mai punem pe hârtie, deci poți să ai un documentul să fie, știu, un caietel, pur și simplu ca ăsta, când nu erau computere, și de acolo le puneai la dosar și le țineai în dosar și alea erau notele, dar nu era, dacă nu semnai acolo, nu era nota respectivă. Și acum ținem cont, orice notă, evaluare sumativă, formativă și așa mai departe, le registrăm undeva, ele sunt. Pot fi abuzuri? Da, pot fi. Poți să te duci apoi să schimbi o notă? Teoretic, da. Am întâlnit pe cineva să o facă? Eu n-am întâlnit. Și așa mai departe. Deci, dacă catalog, bucata aia de hârtie, să dea importanță că intri, nu știu, eu n-am întâlnit-o. Poate o fi de unele țări, nu știu. Mulțumesc pentru această precizare. Vreau să te întreb din experiența ta, pentru că tu coordonezi departamentul de științe de la școală, și probabil că vezi și profesori care sunt la începutul carierei lor
și profesori care au experiență. Cum se câștigă această încredere la clasă? Cum fac și există niște ingrediente? Da, sigur că da. În primul rând, partea psihologică, care este fundamentul, relaționarea cu elevul, care e fundamentul oricărei cariere didactice, oriunde ai fi în lumea asta. Să ai disponibilitatea de a înțelege, nu trebuie neapărat tot timpul, nimeni nu e perfect și ai cât ai 30 de copii în clasă, nu e ușor, dar să simtă copilul că tu ai această disponibilitate de a-l înțelege pe el ca om. Deci partea psihologică e numărul 1. Asta este evidentă, clară, oriunde ai fi. Apoi, iarăși, ceea ce cred că transcende culturi și ar mai fi felul în care îți organizezi învățarea-predarea. Nu zic cunoașterea materiei. Bineînțeles că e foarte important. Nu poți să te duci de pregătit, să nu știi despre ce vorbești. Dar nu trebuie să fii chiar expert. Eu predau fizică acum. Și predau fizică la 9 și la 10. Fizica de a 12 e grea și pentru mine. Deci nu vă bag în ceea ce nu permit. A 11 trebuie să o știu ca să poți preda la 10. Deci e adevărat că trebuie să știi materia. Deci asta e de înțeles. Nu te duci la catedră dacă nu știi materia cât de cât. Dar e mai mult decât atât. Este cum ți-o planifici și cum ți-o organizezi în așa fel încât să ai totdeauna un plan A, un plan B, un plan C, în funcție de cum reacționează copiii. Și ei să vadă că tu te duci acolo spre interesul lor. Că știi unde te îndrepți, că dacă tu știi către ce te îndrepți, simt și ei că se îndreaptă către ceva. Și după aia vine combinația dintre cele două. Ei au nevoie de ceva, că ăștia sunt ei ca oameni și asta înțeleg din materia respectivă și tu îi ajuți pe ei să progreseze și să simtă că îți pasă de ei. Asta e esențial. Să simți, ca părinte cel mai important ce este. Să simtă copilul că îl iubești. Nu trebuie să-i spui. Și la copii, la copii nu e de iubire, că de atât de mult e ideal, dar nu că poți să-i iubești pe toți. Dar să-ți pese de ei, da. Să simtă copilul că îți pasă de ei. Aș vrea să te întreb despre partea asta de pregătire pentru a relaționa cu copiii. Beneficiază profesorii de pregătire specială în acest sens în Germania, nu știu, în Australia? Și în facultăți beneficiază. Deci în facultăți asta e unul dintre cele mai importante părți. Și eu când am făcut cursul de psihopedagogie în Australia și am avut multe examene, dăteam examene, scriam eseuri, duceam la clasă. Da, deci în facultate se face, facultățile germane știu și că fac exact același lucru, adică în același stil. Partea psihologică, psihopedagogică e extrem de importantă. După aceea, când fac practică în școală, cum ar veni, practică producție, ai acolo un mentor și mentorul ăla chiar se ocupă de tine. Și sunt tot felul de criterii, asta poate altă dată putem discuta mai pe îndelețe despre ce înseamnă mentoratul în școli. Și ai o perioadă de 2-3 ani, de un fel de probare. În Australia acum ai 3 ani, în Germania ai 2+1, tot cam 3 ani. Este destul de strictă la început. E adevărat că după 3 ani, dacă te-ai înfipt, e greu să te mai scoată decât dacă ai făcut ceva penal. Dar până la aia 2-3 ani nu poți să fii slab și să treci de perioada asta. Trebuie să fii cât de cât bunicel. Acum, una e că să te controleze, că nu e vorba numai de control, e să te ajute. Și ai totdeauna, ai un mentor, spun, uite, te trimitem la cursul ăsta, du-te și învață asta, după care vii și stai de vorbă cu noi. Cine te-a trimis, stă și de vorbă cu tine să-i spui ce ai învățat. Că și asta e o chestie, nu doar te duci la cursul, dacă te duci la cursul. Te-a trimis directorul își găsește 2-3 ore, sau ai măcar una acolo, când te-ai întors tu de la curs, să stai de vorbă cu tine, să te întrebe. Poate află ceva și așa mai departe. Deci astea sunt corelate, deci la nivel de școală cu la nivel de individ. Partea aceasta de relaționare este din ce în ce mai importantă și chiar și în România s-a pus accent pe ea în perioada pandemiei. Și din nou a reieșit la iveală faptul că la noi cadrele didactice nu sunt suficient pregătite, nu beneficiază de suficiente formări din acest punct de vedere, ca să nu mai spun de formarea inițială, care nu este suficientă.
nici pentru predare, dar aminte pentru partea asta de relaționare. Cum ați procedat în Germania? Cum ați procedat la voi la școală pentru a gestiona situația din perioada asta pandemiei, care a afectat foarte mult și copiii și în special pe adolescenți? Da, până zic câte ceva despre școala mea, apropo de ai zis de România, într-adevăr, în facultate, după mine, din ce văd cu cei cu care am contacte, se face foarte puțin, mult prea puțin, legat de partea, chiar și de pedagogie, nu mai vorbesc de partea de psihologie. Dar felul care, iarăși din contactele și activitățile care le-am avut cu profesori români în ăștia 2 ani de când cu pandemia, foarte bine au reacționat mulți învățători și profesori. S-au adaptat extrem de repede. Asta cred că e o calitate românească. Te adaptezi. A te descurca în sensul bun. Nu în sensul de șmecherii, ci în sensul, măi, n-am ce face, trebuie să rezolv. Ia să văd de unde o rezolv. Nu mă stresează că m-a pus în fața unei situații noi, cum ar fi un german. Păi dacă îi scoți dintr-o anumită ritm, într-o anumită clișeu, durează mai mult să reacționeze. Oamenii stau bine la treaba asta. Și atunci am observat foarte des, au folosit chestii, platforme, programe, software și așa mai departe. Foarte mulți. Cred că foarte bine au reacționat, dată fiind situația mai dificilă în care s-a aflat România, mai decât s-au închis școlii atât de mult. Cred că au reacționat destul de bine. Venind la exemplele noastre, că eu am mai și postat de ceva pe Facebook la timpul respectiv, am luat măsuri foarte repede. În momentul în care s-a întâmplat ceva nou, am făcut o procedură, apropo de Germania, nu o procedură, niște reguli. Imediat, a doua zi după ce am închis școala, s-a întâlnit conducerea, după care s-a întâlnit conducerea cu noi, am stat de vorbă, s-au mai întâlnit ei odată, în 2 zile jumate am făcut un regulament de ce să facem, cum să unde intrăm, ceva. 2 zile jumate. Deci a reacționat foarte repede la provocări. Un fel de reziliență. Nu că asta e reziliența, să reacționezi bine la provocările puternice. Ce altceva? Un accent, încă un lucru mai este de fapt. Ne-am rearanjat, readaptat, am văzut ce evaluări, cum predăm, cum nu știu ce, și ne-am dat seama că partea academică devine secundară în comparație cu partea mentală. Și am început încet să ne gândim ce facem cu copiii, în primul rând cu copiii, dar după aia și cu profesorii după câteva luni, ca oamenii să-și păstreze sănătatea mentală, nu neapărat la nivel, la conceptul medical al sănătății mentale, dar să nu devină super stresați, anxioși și așa mai departe. Noi am avut perioade lungi, e adevărat, noi am întrerupt școala mult mai puțin decât a fost în România, dar atunci când am întrerupt-o și am fost doar online, am avut o zi pe săptămână liberă pentru copii, n-am avut lecții. Deci 4 zile. O zi, spuneam, miercurea, de exemplu, era zi în care ei doar se întâlneau cu cine voiau, când voiau, sau își terminau proiectele ce mai aveau de făcut, ca să nu fie super stresați. La început am exclus complet orice fel de evaluare sumativă. Și așa. Deci orice care ar fi stresat. Când s-a lungit pandemia, înseamnă că nu poți să continui tot așa. Și am mai strâns și noi cureaua pe aici pe acolo. Dar totdeauna cu ideea că oamenii ăștia sunt copii. Gândiți-vă că unii au început clasa 1-a, acum 2 ani, și acum sunt clasa 3-a. Ce știu oamenii ăștia despre copiii, despre viață? Ei încep clasa 4-a la anul și aproape că n-au fost la școală deloc. E ca și cum ai începe ceva nou la 8 ani, 9 ani. Pentru noi, ai peste 30, 40, 50, dar nu mai contă, 1 an, 2 ani, nu mai trec. Pentru ei, 2 ani sunt enorm, sunt jumate din viața lor activă, sau pe care și-o aduc aminte. Și atunci trebuie să ocupi de asta. Păi m-a venit vorba de ce faci cu profesorii. În cazul nostru aici sunt mulți profesori, iarăși un avantaj când ești în țara ta cu prietenii tăi, cu neamurile tale și așa mai departe, față de când ești într-o țară străină. Sunt mulți care nu au nici măcar familie.
Pleacă, că schimbă școli la 2-3 ani, mai pleacă de colo. Ei, a prins pandemia, ce nu schimbă nici școli, n-au nici pe nimeni pe aici, prieteni foarte puțini și atunci stresul e dublu, triplu, quadruplu. Și ne-am ocupat și de asta. S-au organizat tot felul de întâlniri, hai să ieșim la plimbare, când era regulamentul, numai 2 aveai voie, cine cu cine vrea să iasă, când, la ce oră. Ce se putea face să se ajute unii pe alții? Na. Am constatat că această grijă mai mare pentru ceea ce se întâmplă cu copiii, cu profesorii, colegii între ei, a existat și în România și încă există și sper să fie ceva ce să menținem și în ceea ce numim noua normalitate. De multe ori, chiar și cu acest online, profesorii au văzut pentru prima oară poate copiii în altă lumină și chiar am auzit de la cadre didactice care au spus, uite, nu știam anumite lucruri despre copii, fiecare la începutul pandemiei la ore veneau cu pisica, în special la clasele primare. Noi cum avem copii la clasele primare, sunt clasa a doua și a patra. Am văzut că la început, într-adevăr, nu reușeau adică a fost greu să se ajungă să se reia procesul de învățare și într-un fel nici nu a fost despre asta pentru câteva săptămâni, ci era despre tocmai relaționare, reluarea contactului în acest nou mod. Copiii simțeau nevoia să se audă unii cu ceilalți și în unele cazuri profesorii trebuia să le interzică să mai converseze în pauză sau să iasă pauză din online, dar ei asta simțeau nevoia, pentru că la școală în pauză aveau această posibilitate să socializeze și este ceva ce le-a lipsit. Cumva această dimensiune de a socializa, pentru că noi avem, de exemplu, multe proiecte la nivelul liceelor și de multe ori copiii, adolescenții ne spun așa că lor cel mai mult le place la școală în pauza. Da. Noi în coaching avem acest concept de învățare din socializare, adică din contactul cu ceilalți, informală, non-formală. Nu este de neglijat. Pentru ei este un aspect important și atunci uneori poate profesorii se simțeau jigniți, dar este o dimensiune esențială și ei învață unii de la ceilalți în pauză, iar unele școli au chiar activități organizate, că știu că se pune problema că nu se mai mișcă, copiii stau foarte mult pe device-uri și au nevoie de animatori. Alte țări au organizat asta în pauze, tocmai ca să îi stimuleze să se joace în pauză. Deci este o preocupare pentru asta și pauza nu e de neglijat și nici socializarea pentru sănătatea lor mentală. Și iarăși ce am mai constatat este că a fost oarecum și la noi a fost o parte bună în decizia asta de acomodare când s-a reluat școala, astfel încât să nu se focalizeze pe academic, ci pe adaptare. Da. Noi, de exemplu, aici unde sunt eu acum, avem 45 de minute pauză la prânz. În Austria aveam 50 de minute pauză la prânz. În ideea că pauza e mai mult decât o pauză. E un spațiu social. Este un termen pe care îl folosește UNESCO chiar acum, după pandemie, unde sugerează sau sfătuiește școlile să asigure aceste spații sociale. Acum, dacă ne gândim școala, oricum am luat-o și oricum am fi să trăim mai mult decât sălile de clasă, știu eu, 1-2 laboratoare dacă există, o cancelarie și biroul directorului. Școala pentru copii, holul ăla pentru copii, pentru ei este un spațiu social uriaș. Trebuie cumva să le asiguri, să-i ajuți să se întâlnească, să comunice. Dacă doar vii la școală, pleacă acasă, să te 10 minute, fug de colo-colo și au plecat. Ce mai e școala? Nu așa un loc de instrucție, nici pe un loc de instrucție de fapt, că n-ar urma să te țină dimineața până noaptea împreună. Da, am o colegă, asta mi-amintește, am o colegă la Asociația ROI, noi lucrăm și cu licee în cadrul
proiectului Roze și interacționăm, cum spuneam, cu liceele și chiar îmi spunea că liceenii au spus că își doresc o cantină, un loc unde să poată holurile Da. să fie amenajate, unde să poată și ei să stea să-și mănânce sandwich-ul pe un scaun. Nu au așa ceva, ba dimpotrivă sunt oarecum zburătăciți de profesori Da, sau de asta e trist. Pe mine asta e chiar trist, pentru că oamenii așa cresc copiii cu asta și da, da. Da, adică a crea un spațiu care să fie primitor și despre acea stare de bine. Din nou, în România, recent a început să se vorbească despre starea de bine și a fost adusă din ce în ce mai mult în discuție în perioada pandemiei, dar din multe puncte de vedere avem de construit destul de mult în această privință. Și ce vroiam să mai adaug ca un exemplu pozitiv din această perioadă, am văzut că anumite școli, chiar în mediul rural, au inițiat programe remediale pentru a recupera nu din materie, dar din ce competențe au elevii de acumulat în acest an școlar și au realizat acele ore în mod diferit. Odată că au integrat acolo activități non-formale interactive care se atragă pe copii și s-au axat în general pe literație, pe numerație, nu pe materii în sine. Cumva să contribuim ca acei copii să învețe competențele de bază, de să citim și să socotim. Pentru că nu o să intrăm acum în subiectul analfabetismului funcțional, nu ăsta e scopul, dar ce vreau să punctez este că și acestea sunt niște lecții bune pe care să le luăm și să le păstrăm și după pandemie. Da, și partea de online poate să fie integrată și sunt multe lucruri de acolo, dar în primul rând cred că revenim la relaționare și anume de a-l vedea pe celălalt și de a ne păsa de celălalt și a avea grijă unii de ceilalți. Asta am văzut mai mult. Da, și asta e foarte bine să se pună accent pe asta, pentru că, din păcate, culturalicește, pe de-o parte există sensul de familie, de partea cu care ai de-a face, știu eu, prin sânge sau relații, dar nu există prin partea instituțională. Și nu sunt nici pregătiți. În lumea asta la altă, poate că nu e așa de puternică la partea personală și de familie, poate, nu zic și nu generalizez, dar este foarte puternică la partea instituțională. Există mecanisme de ce faci când un profesor este super stresat, ce faci când un profesor nu mai poate să controleze pe el, nu că face rău cuiva, nu face rău nimănui, dar nu-și mai poate face treaba bine. Ei, trebuie cineva să-l ajute, să stă de vorbă cu el și așa mai departe. Și sunt multe mecanisme de genul ăsta. Dar, uite, că acum a venit vorba de pandemie și ce am învățat și ce poate fi folosit. Asta cu spații sociale, una, alta sunt resurse deschise, care au apărut foarte multe. Acum, ideal ar fi să pregătească guvernul, care are oameni pe care să-i plătească pe acolo ministerul, dar și de acolo, și poate vor apare, dar și ce au apărut din surse private sau grupuri care au produs diverse lucruri, există și să le răspândești cât mai repede. Unele deja s-au răspândit, altele se vor răspândi. Ăsta iarăși o chestie care poate fi un fel de beneficiu, dacă zic așa. Că lumea a învățat, au aflat oamenii unii de alții. Am aflat că mai sunt și alții, ca și mine, într-un alt colț de țară, într-o școală de care n-am auzit niciodată, care trec și suferă aceleași lucruri. Cum ne putem ajuta unii pe alții? Cum putem crea resurse pe care să le folosim și unii și alții? Și deja au început lucrurile astea. Da, și aici vreau și eu să remarc faptul că față de acum câțiva ani am văzut mult mai mulți profesori care au avut curajul să iasă în față și să devină, aș zice, chiar lideri, în sensul în care au avut curajul să încerce lucruri noi și apoi să le dea mai departe colegilor lor. În trecut erau foarte mult active organizațiile neguvernamentale și în continuare sunt și au fost și pe timpul pandemiei. Am văzut mai ales prin prisma faptului că sunt parte din Coaliția pentru Educație, am fost atenți la lucrul ăsta și organizațiile au contribuit.
inclusiv cu resurse educaționale deschise foarte multe și în plus am văzut profesori care fie prin organizațiile neguvernamentale, fie chiar și prin CCD-uri și prin inspectorate au fost promovați și au susținut cursuri, webinarii online pentru colegii lor. De asemenea, lucruri mai puțin cunoscute, inclusiv la nivel de grădiniță. Sunt grădinițe, școli care au urcat astfel de resurse pe platformele pe care le au. Poate nu sunt neapărat cunoscute public, asta e păcat, dar au urcat astfel de resurse și da, este un efort de făcut la nivel de sistem instituțional, astfel încât să apară acele platforme, n-aș zice că o centralizare a lor, o validare a lor. Și dacă n-apar să se facă, să se împartă unii la alții cât pot de repede. Da. Că nu trebuie să aștepți. Că apropo de asta, e o chestie de curaj intelectual. Nu trebuie să-ți fie teamă de a fi flexibil. E ca și cum ți-ar fi teamă de democrație. Dumnezeu ăsta ne-a arătat că suntem foarte diferiți. Diferiți la nivel de oraș, diferiți la nivel social, financiar și așa mai departe. Suntem diferiți. Noi știam, dar acum s-a scos în față de așa. Cum reacționăm la această evidență a diferențelor? Și atunci să fim flexibili. Și nu trebuie să avem să ne fie teamă sau să avem reticență de asumarea responsabilităților. Asta e democrație. Unele lucruri merg, unele nu merg, unele merg complet aiurea. Nu termin acum democrația, că să nu fiu de acord cum se comportă un anumit grup social sau etnic sau nu știu. Nu închid îl văd ce pot să fac și creăm mecanisme ca să fie bine și pentru ei și pentru noi. Și așa mai departe. Așa și aici. Am observat că suntem foarte diferiți. Există diferențe uriașe. Eu vorbesc cu oameni de la Teach for Romania care lucrează cu comunități dezavantajate, pe care dacă părinții de copii le-ar auzi în București, cred că e după altă planetă. Și mulți știm lucrul ăsta, le face de multe ori că nu știm sau că nu e treaba noastră. Ele există. Acum au apărut diferențe între școli chiar din orașe, din diverse motive și așa mai departe. Acceptăm, suntem diferiți. Ce putem să facem? Și atunci încercăm diverse lucruri care merg, unele care nu merg, fără a aștepta totdeauna să vină de undeva de sus. Când vine e un bonus, când nu vine, încercăm. Să nu ne fie teama, asta e părerea mea, trebuie să avem, să avem curajul de a fi flexibil. Câteodată nu ți iese, dar să ai acest curaj de a încerca. Asta, revenind la partea de diferențe, cum anume la noi în România diferențele sunt foarte mari. Probabil că nu se compară, nu încape vreo comparație cu Germania din punct de vedere al celor care sunt foarte sunt dezavantajați în zone vulnerabile și apoi familiile care au posibilități și care, de exemplu, poate ar fi preferat să continue învățarea online, ceea ce nu este în avantajul copiilor care nu numai că nu au device-uri, că poate între timp au ajuns să aibă acces la câte o tabletă, dar nu au părinți acolo lângă ei să-i încurajeze să fie online, să participe. Și partea cealaltă a procesului de învățare, nu doar partea de prezență pur și simplu online la orele respective. Cum se rezolvă asta în alte părți și apropo de ce putem să facem, dat fiindcă nu există încă o abordare așa sistemică clară? Da, vezi, e destul de complicat pentru că ține și de cultura locală și de istoria locală și așa mai departe. În țările astea, în țările vestice, mai bine zis, diferențele de inechitate există și aici. Există. Numai că cei foarte de jos s-a redus breșa asta dintre cei foarte de jos și cei de sus. Foarte mult. Și toate țările care au schimbat cu dovezi vorbim acum, sistemele de educație și au progresat făcându-i pe cei de jos să se apropie cât mai mult de medie. Poate pe undeva au neglijat partea de vârf, cum a fost în Australia așa. Poate, sunt multe critici, nu e perfect. După care s-au reajustat. Dar fără excepție, toți care au spus ne interesează ce se întâmplă în educație,
au făcut eforturi foarte mari, financiare și naționale, pentru echitate și pentru ajutorarea celor de jos. Plătiți oameni. Noi aveam la clasă profesori de literație, de numerație, îi plătești separat, îi aduci, plătești consilier și așa mai departe. Nu se poate fără bani, dar trebuie și voință politică. Deci nu poți reduce diferențele fără a te ocupa în mod major de cei de jos. Asta este evident peste tot. Asta e cel mai important. Aș vrea să ne întoarcem un pic la valori și la Gheorghe Lazăr și la curajul pe care l-a avut el. Și iată că am ajuns și noi din nou la partea de curaj. Curaj de a face ce poți acolo unde te afli, cu mijloacele și resursele pe care le ai. Și ce am văzut eu bun în ultima perioadă a fost partea de colaborare. Da. Am văzut că oamenii, toți am fost mai vulnerabili în această perioadă și poate acea poziție a profesorului că eu trebuie să le știu pe toate, eu trebuie să le descurc pe toate, dintr-o dată a văzut că toți suntem oameni și avem această parte de, da, suntem cu toții afectați, suntem vulnerabili, și suntem descoperiți și avem nevoie să învățăm unii de la ceilalți. Și a fost un proces de învățare cumva trăit. Nu în laborator, nu la facultate, am învățat din mers și am putut să experimentăm și stresul acesta al învățării din perspectiva ieșirii din zona de confort. Deci a fost așa, învățare pe viu. Da. Colaborare, care sper aceste lucruri să se mențină și după perioada aceasta. Mai multă umanitate, mai multă grijă pentru ceilalți și deschidere. Până la urmă, deschidere în a cere și în a primi ajutor de la cei din jur. Da, foarte de acord. Am zis de mai multe ori, chiar și noi când am mai vorbit, întâlnirile, nu numai că eu din afară am participat la 10, poate chiar sute, dacă le adun acum, de întâlniri cu profesori din diverse județe, școli din România, cu altfel nu m-aș întâlni niciodată, dar și mai important, ei între ei au făcut grupuri, au făcut discuții chiar la super concret. Cum putem face ora de matematică de clasa 5-a pe fracții, cum să o facem mai bine. O Spaietice, de exemplu, are un astfel de proiect. Deci și multe altele, unde oamenii s-au întâlnit între ei, au discutat la concret și au făcut diverse proiecte. Zilele de mâine, poimine, o să tot pe Năspaia un grup de competențe. Oamenii au lucrat în fiecare sâmbătă ca să facă câte ceva și multe altele. Astea sunt câteva pe care le știu eu, dar sunt 10, sute poate. Absolut. Deci colaborarea e foarte importantă și e păcat să se piardă, mai ales că chiar mă gândeam empatia. Da? Ca să, apropo de echitate, că ajungem la asta, domnule, ce să adresez? Cum adresez echitatea? O adresez dacă ai empatie. Empatia asta nu ți-o poți impune forțat. Hai să fiu empatic de mâine. Poți fi empatic până nu ai înțeles pe celălalt cu adevărat. În cazul ăsta, într-un fel, am fost toți în aceeași oală. Toți am fost loviți, de frică. Nu contează că ești sceptic cu vaccinul și mai departe. Chiar și vrând nevrând am fost în aceeași oală. De confuzie, de încurcătură, de nesiguranță. Și avem ceva în comun. Avem ceva în comun cu elevii, mai mult ca niciodată. Nu mai contează ce generație ești. Mai ales noi ăștia mai vârstă. Nu mai contează ce muzică ascultam eu, ce ascultă ei sau la ce activități mă duc eu. Toți am fost loviți de asta. Toți avem niște povești, avem lucruri în comun. Avem empatie, am avut pe cineva bolnav, Doamne ferește, unii au avut pe cineva care au decedat și așa mai departe. Deci avem lucruri în comun. Deci poate fi folosită asta didactic, băgat în program, într-un fel, ca să încurajezi empatia și solidaritatea. Iarăși nu e un cuvânt aruncat în van, putem fi solidari. Unii au avut-o mai bine decât alții. Ăia care ne-a fost mai bine, hai să vedem ce putem să ajutăm și pe aia care sunt mai... Dar și noi ăștia care am avut-o mai bine, n-am avut-o chiar așa de bine. Știm exact cum se putea să fie mai rău. Am avut noroc sau știu ce s-a întâmplat. Și atunci empatia și solidaritatea pot ajuta pe de o parte la înțelegerea diferențelor și de a închide
breșa asta uriașă de la echitate, de a ajuta pe cei care sunt mai dezavantajați. Mhm. Dar trebuie să fie acțiune, scuză-mă. Asta, dar nu numai vorbe. Acțiune, implementare, proceduri. Da, aici, ca să subliniez ideea pe care ai spus-o mai devreme, în sensul în care această diferență, aceste carte e necesar să fie micșorat, și noi am constatat la Coaliția pentru Educație, unde sunt acum 16 organizații membre, dintre care unele chiar acționează pe zona asta și sprijină familiile vulnerabile, cum este Roma Education Fund, Teach for Romania, SOS Satele Copilor, Concordia, sunt organizații care acționează pe zona asta și nu numai ele. Am avut anul trecut un studiu exploratoriu care ne-a arătat că aceste organizații au intervenit și pe partea asta socială, adică cu alimente, cu produse de igienă și cu tablete, laptopuri sau resurse educaționale, dar s-au gândit în primul rând la ce au oamenii ăștia de pus pe masă, pentru că multe familii, mulți oameni și-au pierdut joburile în această perioadă din această categorie și aveau nevoie, depindeau de unii copii, de cornul și de acel corn și lapte de la școală sau de masa caldă pe care o primeau la un centru de zi. Și cumva asta e și mesajul nostru, că e important pe perioada următoare, atunci când vorbim de remedial, să luăm în calcul toate aceste lucruri și componenta socială, pentru că e greu să te gândești la educație când nu ai ce să pui pe masă. Și știm din diverse studii, cam o treime din copiii din România astăzi se culcă flămânzi. Acum, așa, ca să ajungem la concluzii, de fapt am concluzionat o parte din ce a funcționat și merită menținut în continuare și am reținut partea de empatie, colaborare, solidaritate, acțiuni clare pe zona de echitate, resurse educaționale deschise, atitudinea față de învățare și deschidere, curajul de a face lucruri acolo unde ești. Ar mai fi ceva de adăugat? Încrederea asta în sine și curajul, deci curajul și încrederea în sine că se poate. Nu poți să mi-a plăcut cuvântul tău cu Eckhart, eu mă gândeam la Breșe mereu, dar Eckhart e bun. De a reduce Eckhart-ul ăsta, unul dintre exemple era partea de tehnologie. Vrând nevrând, oamenii în România au trebuit să folosească tehnologia acum. Noi folosim de vreo 20 de ani, dar mă uit acum, au folosit școli care nu folosesc niciodată și copii și profesori, unde s-a putut. Deci, iarăși nu discutăm săraci unde n-au nici telefon, unde s-au dus oamenii cu hârtiile, asta e altă problemă. Dar, în general, unde s-a putut, s-au sărit etape. S-a redus aceste Eckhart în ăștia 2 ani. Că problema fiind peste tot, toată lumea trebuie să ducă la tehnologie, dar noi le aveam. Ne-am ocupat de altele noastre de mult de tehnologie. Cei care nu făcuseră tehnologie s-au apropiat. Deci ăsta e un pas înainte foarte clar, să nu se piardă. Nu te duci din nou la clasă și faci la fel dacă tu nu folosești niște software interesante și nu faci lucrurile mai... Acest blended, nu hibrid, că hibridul ăsta e o tâmpenie. Că și noi am făcut hibrid și e cel mai rău. Mă bucur de luni, 2 reîncepe școala, mai avem 5 săptămâni și intrăm în normal complet și noi. Când am avut hibrid, a fost mai rău decât online. Deci nu hibridul ăsta, unde jumate să acasă, jumate la școală, e zăpăceală, nu mai știi, stai cu laptopul, te plimbi prin casă, cu ăla vorbește, ăla dispare, dar blended, da, unde le dai activități, unde fac cercetare pe computer, unde găsesc, le creezi tu, locuri unde își depun materialele, unde le corectează, unde le completează și așa departe, asta da, ar trebui să fie o bună bază de învățare și de mișcare rapidă. Mi-ar plăcea să văd un studiu, pentru că s-a tot vorbit despre digitalizarea educației și aș zice și digitalizarea noastră în general. Nu am văzut și mi-ar fi plăcut să văd ceva care să ne arate câți profesori foloseau e-mail-ul înainte de pandemie, câți folosesc e-mail-ul acum, adică cred că majoritatea fac lucrul ăsta, și apoi toți elevii care au avut acces la
la Classroom sau la alte platforme, faptul că li s-a creat un cont de mail. Părinții, vrând nevrând, a trebuit și ei să se actualizeze pe tema asta și, practic, asta contribuie per total la digitalizare, pentru că uneori îi acuzăm pe copii sau tânăra generație că de ce este dependentă de social media, de ce nu știu să scrie. Păi au acces la e-mail și la genul ăsta de instrumente, aveau acces mult mai târziu. Acum, practic, foarte devreme s-au familiarizat cu aceste lucruri, dar nu toată lumea, dar majoritatea. Și acesta e un lucru bun. Știu că universitățile aveau deja sisteme din astea informatice și acces la e-mail, poate nu în măsura în care au acum, dar este mare lucru că acest lucru ajunge să fie și la nivel liceal, la nivel de gimnaziu și acești copii chiar pot să aibă acces la resursele de învățare și în alt mod și să devină din ce în ce mai rară practica dictării lecției. Am auzit că se mai întâmplă asta și online, pentru că nu mai este cazul. Nu mai este cazul să se desfășoare lucrurile așa. Așa, foarte de acord cu totul. Și ce apare în plus e un risc pe care l-am văzut, am trecut prin asta, că de-aia vorbesc, nu doar așa speculez că s-ar putea. Nu. Dacă profesorii care predau și scriau pe tablă cu creta înainte, au trecut, când s-a mai tehnologizat un pic, scriau cu marker din ăla colorat pe tabla albă. După care noi am trecut prin partea care era un proiector unde scrie pe transparency, pe o bucată de plastic și scrie pe ea și proiectorul se punea pe tablă. Și ea tot copiau. Același gen de profesori, când a apărut tehnologia și videoproiector, scriau notițele de acasă, le puneau pe tablă, nici nu le mai scriau în fața copiilor, ele le copiau. Variante de genul ăsta există și o să mai fie. Nu trebuie căzut în greșeala că tehnologia va rezolva problemele fundamentale. Va reduce ecartul, asta cu siguranță, va putea face lucrurile învățarea mai interesantă și mai rapidă și eficientă pentru copii. Va putea, dar nu e obligatoriu. Dar este posibil să nu fie decât... Tehnologia este un amplificator. Amplifică pedagogia bună și amplifică pedagogia proastă. Depinde cum face. Nu se rezolvă problemele fundamentale. Nu se poate fără ea, nu zic nici pe departe, Doamne ferește să nu mai fie laptopul și iPad-ul și așa mai departe, să fie sau videoproiectare. Eu cred foarte mult că alea sunt importante la clasă. Îți economisezi timp și poți să îi vezi pe copii, trebuie să te întorci cu spatele la ei și așa mai departe. Dar după asta, predarea, învățarea are niște reguli, niște structuri, fie mai vechi, care sunt multe vechi bune, fie unele mai noi, care trebuie îmbinate spre binele copilului. Să nu creadă oamenii că dacă mâine toată lumea va avea computere și toată lumea va avea laptopuri și videoproiectoare, copiii vor învăța foarte bine și nu vor mai fi analfabeți funcționali. Nu. Ține foarte mult de noi, apropo de noi, și de profesori și de părinți. Sper să avem ocazia să discutăm o dată viitoare despre acest subiect. Aș vrea să încheiem cu o întrebare referitoare la cum o să ne petrecem vara. Ce este de făcut în vacanță, pentru că ne apropiem de vacanță. Fiecare de unde lasă, unde se termină anul. Fiecare terminăm anul în anumite puncte. Și una e, pe de o parte, cum terminăm noi ca indivizi, noi ca profesori, unde termină școala noastră, unde termină elevii noștri, ca să nu mai vorbesc unde termină familia și ce trebuie mai avem fiecare cu ale noastre. Și asta depinde. Dar oricum anul nou, o să un fel sau altul, cum vom reîncepe în august sau eu încep în august, septembrie, când începe anul viitor, e clar că trebuie să avem să găsim modalități de a evalua sau preevalua nivelul la care sunt copiii când intră. În primul rând, nivelul academic, dar trebuie să fim foarte atenți și la partea socio-emoțională, din nou. Poate să va îmbunătăți până atunci când s-au tot deschis, lumea s-a mai deschis între timp. Dar partea academică s-ar putea să ne trezim că avem elevi în clasă cu un an în urmă și nu e vina nimănui. Pur și simplu, asta e realitate.
Dacă căutăm vinovați, nu rezolvăm problema. Deci să vedem cine și unde este, deci să ne organizăm cât de cât un fel de program remedial noi cât putem. Directorii, dacă ne ascultă cineva, de ei depinde foarte mult, pentru că pot face programe coordonate la școli cu profesorii și atunci profesorii și mai mult vor da, dacă văd că directorilor le pasă. Și micile proiecte pe care le mai avea fiecare. Eu o să mă duc la Teach for Romania vreo 2-3 zile și așa mai departe. Fiecare la ce mai lucrăm cu ale noastre. Da, și noi ne pregătim proiectele pentru anul școlar următor, încă mai avem de lucru și chiar vreau să invit pe cei care ne ascultă și la Coaliția pentru Educație suntem activi și pe marți, pe 8 iunie, organizăm o dezbatere care se intitulează chiar așa, Învățarea nu ia vacanță, și unde veți avea prilejul să îi ascultați pe cei care au deja planuri pentru activități de învățare, fie non-formală, fie remediale pentru perioada de vară și să vă inspirați sau să contribuiți cu propriile voastre idei. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și așteptăm feedback-ul vostru. E foarte important pentru noi să ne lăsați un comentariu, să știm ce alte teme vă interesează și mai ales ce v-a plăcut și poate ce nu v-a plăcut la întâlnirea noastră de astăzi. Încă o dată, felicitări profesorilor pentru tot ceea ce faceți și toată aprecierea noastră pentru cum ați reușit să treceți de perioada aceasta foarte grea și foarte încărcată. Și părinților că ne-ați ajutat și ne-ați făcut viața mai ușoară nouă profesorilor. Mulțumim!